Te salut! În acest video îți explic simularea dată în județul Iași pentru evaluarea națională din anul 2025. Hai să vedem cerințele și cum se rezolvă. La primul exercițiu avem un calcul, 24 împărțit la 6 este 4, 4 împărțit la 2 este 2, 4 minus 2 este 2, varianta corectă este B. La al doilea exercițiu trebuie să le aflăm pe x din această proporție. Ne vom folosi de proprietatea unei proporții. Produsul mezilor este egal cu produsul extremilor. Înmulțirile pe diagonală dau același rezultat. Pe prima diagonală 3 ori x este 3x, 3 ori 1 este 3, iar pe a doua diagonală 6 ori 2 este 12, 3x este 12 minus 3, adică 9, x este 9 împărțit la 3, adică 3, varianta corectă este C. La exercițiul 3 trebuie să precizăm numărul pătratelor perfecte din această mulțime. Pătratul perfect este rezultatul care se obține când ridicăm un număr la a doua. 0 este pătrat perfect pentru că e rezultatul lui 0 la a doua, 1 este pătrat perfect pentru că e rezultatul lui 1 la a doua, 4 e pătrat perfect pentru că e rezultatul lui 2 la a doua, 9 e pătrat perfect pentru că e rezultatul lui 3 la a doua, 16 e pătrat perfect pentru că e rezultatul lui 4 la a doua, 25 este pătrat perfect pentru că este rezultatul lui 5 la a doua. Și vedem cum avem 6 pătrate perfecte, varianta corectă este B. La a patra cerință trebuie să aflăm suma numerelor naturale n pentru care numărul 2 radical din n aparține acestui interval. Dacă aparține acestui interval, înseamnă că radical din 15 este mai mic decât 2 radical din n și mai mic sau egal decât 3 radical din 3. Am pus mai mic sau egal pentru că de fiecare dată avem paranteze pătrate. Paranteza pătrată înseamnă că intervalul poate conține și inclusiv acel număr. Vom introduce factorii sub radical. Radical din 15 mai mic sau egal decât 2 se introduce cu puterea a doua, 2 la a doua, 4, înmulțit cu n e 4n, mai mic sau egal decât 3 la a doua 9 ori 3, 27. N-urile care funcționează sunt 4, pentru că 4 ori 4 va da 16, 5, pentru că 4 ori 5 este 20, 6, 4 ori 7 deja ar da 28 și nu s-ar mai respecta condiția. Suma lor 4 plus 5 plus 6, 9 cu 6, 15, varianta corectă este B. La problema 5, suma a trei numere naturale este 54, A plus B plus C este egal cu 54, cel mijlociu este egal cu jumătate din suma celorlalte două, adică B-ul este A plus C pe 2, iar cel mai mic este cu 28 mai mic decât suma celorlalte două numere. A-ul cu 28 mai mic decât suma celorlalte două numere. B plus C minus 28, pentru că spune cu 28 mai mic. În a doua ecuație, 2 se duce în partea cealaltă și obținem că A plus C este egal cu 2B. Înlocuim în prima ecuație A plus C, în loc de A plus C punem 2B și vom obține 2B plus B egal 54, 3B este egal cu 54, B este egal cu 18. Cu B-ul pe care l-am aflat, ne întoarcem în celelalte două ecuații. Aveam A plus C egal cu 2B, de aici obținem că A plus C este 2 ori 18, adică 36. Aici aveam A egal cu B plus C minus 28, adică A-ul este 18 plus C minus 28. A este egal cu C, iar 18 minus 28 este minus 10. Acesta pe care l-am aflat îl înlocuim mai sus, unde avem A plus C egal 36. În locul lui A scriem C minus 10 plus C egal 36. 10 vine cu adunare în partea cealaltă. C plus C, 2C. 36 cu 10, 46. C-ul este 46 împărțit la 2, adică este 23. Iar A-ul era C minus 10, 23 minus 10, A este egal cu 13. Ne uităm la cine a aflat corect numerele.
cel mai mic este 13, apoi B-ul este 18, iar C-ul, cel mai mare, este 23. Vedem la Cătălin în tabel aceste răspunsuri, 23, 18 și 13. Varianta corectă este C. Afirmația de la exercițiul 6 spune că numărul divizorilor naturali ai lui 24 este 8, adică 24 are 8 divizori naturali. Divizorii lui 24 sunt numerele la care se poate împărți 24. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 și 24. Hai să vedem câte astfel de numere sunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Afirmația este adevărată. La prima problemă de la subiectul al doilea, avem o problemă cu segmente. B este mijlocul lui AC, deci AB este egal cu BC, punem un X. C este mijlocul lui BD, asta înseamnă că BC și CD sunt egale, deci CD-ul este tot X. D este mijlocul lui CE, asta înseamnă câd egal cu DE, deci DE este egal tot cu un X. Ne întreabă problema simetricului D față de C. Secretul este la acest față de C. Dacă avem față de C, înseamnă C-ul să fie mijlocul segmentului care se formează. Simetricul lui C față de D va fi B. Observăm cum C este mijlocul segmentului BD. Varianta corectă este B-ul. La problema a doua, punctele A, B, C reprezintă 3 pensiuni. M este pe segmentul BC situat la distanță de 4 km de fiecare dintre cele 3 pensiuni. Asta înseamnă că MA, MB și MC au câte 4 km. Aici este situat Matei, în punctul M. El dorește să ajungă de la B la A pe drumul cel mai scurt. Știm că AC este 4 radical din 3 km. AM este mediană a triunghiului ABC, pentru că pornește din vârf și ajunge la mijlocul laturii opuse. În plus, este și jumătate din latura pe care ajunge. AM este jumătate din BC. Asta înseamnă că triunghiul ABC este dreptunghic. În triunghiul dreptunghic se întâmplă acest lucru. Mediana să fie jumătate din latura pe care ajunge, dreptunghic în A. Se întâmplă această proprietate cu mediana corespunzătoare ipotenuzei. Despre Matei ni se spune că dorește să ajungă de la pensiunea B la pensiunea A pe drumul cel mai scurt, adică are de parcurs segmentul BA. Acest segment îl putem afla cu teorema lui Pitagora. AB la a doua plus AC la a doua este egal cu BC la a doua, AB la a doua plus 4 radical din 3, totul la a doua este egal cu 8 la a doua, BC-ul e 8, AB la a doua plus 4 la a doua 16, radical din 3 la a doua este 3, 16 ori 3 e 48, 8 la a doua este 64, AB la a doua este 64 minus 48, adică 16, AB este 4 km. Distanța de la pensiunea B la pensiunea A este de 4 km. Varianta corectă este A. La problema 3, dreptele A și B sunt paralele. Totuși, unghiurile pe care le dau ei nu reprezintă niciunul din tipurile de unghiuri de la paralelism. Ne vom folosi de faptul că unghiul de 65 de grade este corespondent cu unghiul de lângă acel 4x plus 15. Unghiurile corespondente erau congruente, deci și aici vor fi tot 65 de grade, iar acum ne vom folosi de faptul că aceste două unghiuri împreună formează un unghi alungit de 180 de grade. 4x plus 15 grade plus 65 de grade egal cu 180 de grade, 4x plus 80 de grade egal 180 de grade, cădem 80-ul, 4x este 100 de grade, x este egal cu 25 de grade, varianta corectă este B. La problema 4 avem pătratul ABCD,
punctele M și N sunt puse pe desen astfel încât unghiul AMN este echilateral, măsura unghiului KNM, acolo unde am pus MOV, este 3x plus 18 grade și noi va trebui să-l aflăm pe x. Pentru început demonstrăm două triunghiuri congruente, triunghiul ADM și triunghiul ABN, pentru că AD este congruent cu AB, sunt laturile pătratului, și AM este congruent cu AN, iar triunghiurile sunt dreptunghice, obținem criteriul de congruență catetă-ipotenuză, triunghiul ADM este congruent cu triunghiul ABN și de aici obținem DM congruent cu BN, segmentelele acestea mici. Dacă DM e congruent cu BN și toată latura pătratului DK este congruentă cu latura BK, înseamnă că și ceea ce rămâne, MK, este congruent cu KN acestea. Dacă MK este congruent cu KN și unghiul MKN este de 90 de grade, înseamnă că triunghiul MKN este un triunghi dreptunghic isoscel. Triunghiul dreptunghic isoscel are două unghiuri de 45. Unghiul KNM este egal cu unghiul KMN și au 45 de grade fiecare. Asta înseamnă că acest 3x plus 18 grade de care ne vorbește problema este egal cu 45 de grade. Adică 3x va fi 45 minus 18, 27 de grade, x este 27 împărțit la 3, adică 9 grade, varianta corectă este A. La problema 5 este reprezentată schematic o grădină în care sunt plantate flori pe zona hașurată și gazon în rest. Laturile au lungimile AD 30, iar DK 15. MNPQ sunt la mijloacele acestor laturi, adică se formează pe AD pe lungime două segmente de 15, evident că și jos tot două segmente de 15, iar pe lățime jumătate din DK. 15 pe 2, 15 pe 2, la fel și aici 15 pe 2, 15 pe 2. Ne cere să calculăm area suprafeței de gazon, adică cele 4 triunghiuri dreptunghice. Area gazonului va fi area triunghiului AMQ înmulțită cu 4. Sunt 4 astfel de triunghiuri. Se face cu formula de arie de la triunghiul dreptunghic, catetă ori catetă pe 2, AM ori AQ pe 2 și mulțit cu 4, pentru că sunt 4 astfel de triunghiuri. 2 cu 4 se simplifică și înlocuim ceea ce cunoaștem. AM este 15 pe 2, AQ este 15. De la acest 4, în urma simplificării, a rămas un 2, înmulțit cu 2. Se simplifică din nou 2 cu 2 și acum nu mai rămâne nimic. 15 ori 15, 225 de metri pătrați. Varianta corectă este C-ul. La problema 6 ni se spune în felul următor. Pentru a împacheta o consolă PS5 Pro de forma unui paralelipiped dreptunghic cu dimensiunile 40, 30 și 20 de centimetri, se utilizează o cutie tot de forma unui paralelipiped dreptunghic, astfel încât distanța dintre pereții consolei și pereții cutiei să fie peste tot de 5 cm. Spațiul dintre consolă și cutie se umple cu material ce poate prelua șocurile mecanice. Suprafața de carton necesară pentru confecționarea cutiei în care se asamblează consola este egală cu, dacă aceasta este lungimea consolei și are 40 de centimetri, și ni se spune că distanța dintre pereții consolei și pereții cutiei să fie peste tot 5 cm, într-o parte am 5, într-o parte am 5, asta înseamnă că lungimea cutiei se mărește în total cu 10, va fi 50 de centimetri și asta se întâmplă cu toate dimensiunile. Lungime cutie este 50 cm, lățime cutie este 30 plus 10,
40 de centimetri, înălțime cutie este 20 plus 10, 30 de centimetri. Pentru aceasta trebuie să facem aria totală. Aria totală a paralelipipedului este 2 ori lungime ori lățime, lungime ori înălțime, lățime ori înălțime. 2 ori lungime ori lățime, 50 ori 40, lungime ori înălțime, 50 ori 30 și lățime ori înălțime, 40 ori 30. 2 ori 40 ori 50 e 2000, 50 ori 30 e 1500, 40 ori 30 este 1200, 2 ori 2000 cu 1500, 3500, cum cu 1200, 4700, înmulțit cu 2, 9400 centimetri pătrați și acum va trebui să transformăm în decimetri pătrați. Dacă vă uitați la răspunsuri, sunt toate în decimetri. De la scara centimetrilor, ca să urcăm la scala decimetrilor, când suntem pe scara cu pătrați, se împarte la 100. Dacă împărțim acest 9400 la 100, obținem 94 de decimetri pătrați. Varianta corectă este B. La prima problemă de la subiectul al treilea, Maria cumpără câte un cadou pentru fiecare dintre cele 3 prietene ale sale. Pentru primul cadou ea cheltuiește o treime din întreaga sumă disponibilă și încă 30 de lei. Pentru al doilea cadou cheltuiește 30% din rest, iar ultimul cadou costă 70 de lei. La final, Maria constată că a cheltuit toți banii. La punctul A, suntem întrebați dacă este posibil ca suma cheltuită de Maria pentru primul cadou să fie egală cu 55 de lei. Despre primul cadou ni se spune că a costat o treime din întreaga sumă, x pe 3, plus încă 30 de lei. Și acesta să verificăm noi dacă poate fi egal cu 55. Cădem 30, x pe 3 ar da 25 și suma de bani are și 25 ori 3, adică 75 de lei. Dar al treilea cadou, împreună cu primul cadou, costă 55 de lei plus 70. Vedeți că despre al treilea cadou ni se spune că este 70. Dacă noi verificăm dacă primul cadou poate fi 55, al treilea cu primul costă 55 plus 70, adică 125 de lei, care dă mai mult decât acești 75 de lei cât ne-au ieșit nouă la suma totală. Prin urmare, nu este posibil ca Maria să cheltuie 55 de lei pentru primul cadou. La a doua cerință va trebui să aflăm suma de bani pe care a avut-o Maria la început. Primul cadou este x pe 3 plus 30, așa cum am zis. Apoi noi va trebui să exprimăm restul, deoarece al doilea cadou reprezintă 30% din rest. Restul care îi rămâne după ce cumpără primul cadou este x, adică suma totală, minus cât a costat primul cadou, x pe 3 plus 30. Dacă aveți de scăzut mai mult decât un singur termen, păstrați paranteză. Aducem acest x la același numitor și apoi deschidem și paranteza. 3x supra 3 minus x supra 3 și minus 30. Minusul din fața parantezei schimbă operațiile din paranteză. 2x supra 3 minus 30. Acesta este restul și atunci putem exprima și cel de-al doilea cadou acum ca fiind 30% din acest rest. Al doilea cadou, 30% adică 30 supra 100 ori 2x pe 3 minus 30. Putem să simplificăm cu un 10. Sus rămâne 3, jos rămâne 10. Apoi să mulțim cu fiecare termen din paranteză. 6x supra 30 e prima înmulțire, iar a doua înmulțire 90 supra 10. Putem să mai simplificăm la prima fracție cu un 3, sus rămâne 2, jos 10, iar a doua fracție face exact 9. Se împarte exact. 2x supra 10 minus 9. Iar cel de-al treilea cadou a costat 70 de lei. Dacă vrem să scriem o ecuație cu toate aceste informații, ce s-a cheltuit pe primul cadou, x pe 3 plus 30, plus ce s-a cheltuit pentru al doilea cadou, 2x pe 10 minus 9, plus
70 de la al treilea cadou egal cu totalul, adică x. Fracția care este 2x pe 10 mai mergea simplificată și prin 2, sus rămâne 1, jos rămâne 5. O să avem x supra 3 plus x supra 5 la numere 30 minus 9 este 21 plus 70, 91 egal cu x. Termenii cu x îi mutăm în partea cealaltă, aducem și la numitorul comun 15, 91 este egal cu, aici amplificăm cu 15, 15x supra 15, aceasta o amplificăm cu 3, va veni minus 3x supra 15, iar pe aceasta o amplificăm cu 5 și va veni minus 5x supra 15. 91 este egal cu 7x supra 15. Putem să împărțim cu un 7. 91 împărțit la 7 este 13, egal cu x supra 15. 7x împărțit la 7 ne rămâne un singur x. X va fi 13 ori 15, adică X va fi 195 de lei. Aceasta este suma de bani pe care a avut-o inițial Maria. La al doilea exercițiu avem un calcul cu radicali. La prima cerință va trebui să-l aflăm pe A. A este egal cu radical din 50. Descompunem. Vă arăt un exemplu. Se împarte la 5, ne dă 10. Se împarte la 5, ne dă 2. Se împarte la 2, ne dă 1. De la 5-uri iese o pereche și vom avea radical din 50 egal cu 5 radical din 2. Radical din 72 este 6 radical din 2, minus 3 ori, 18 e 3 radical din 2, 98 este 7 radical din 2, 2 ori și 32 este 4 radical din 2. A este egal cu 5 cu 6, 11 radical din 2, 3 ori 3, 9 radical din 2, minus 7 radical din 2, minus 8 radical din 2. Aici era plus la cel cu radical din 18. Acesta este un plus. A este egal cu 11 plus 9, 20. 20 minus 7, 13. 13 minus 8, 5 radical din 2. Aceasta e prima cerință. La a doua cerință va trebui să calculăm media geometrică a numerelor A și B, dar mai întâi să-l aflăm pe B. B este egal cu 0, perioadă 3 este 3 pe 9, înmulțit cu 12, iar acel radical din 8 este 2 radical din 2, minus 5 supra radical din 2, plus 21 supra 18, care e 3 radical din 2, minus 99 supra 242, e 11 radical din 2, împărțit la 0,5, care se poate scrie ca 5 supra 10. Facem simplificări aici. 3 cu 9, sus rămâne 1, jos rămâne 3. 3 cu 12, jos rămâne 1, sus 4. B este egal cu 4 ori 2 radical din 2, 8 radical din 2, minus, în paranteză, la fracția din mijloc se simplifică prin 3 și sus rămâne 7, la ultima fracție prin 11 și sus rămâne 9. Calculăm, pentru că numitorul este același peste tot, e radical din 2. 5 cu 7, 12. 12 minus 9 este 3 supra radical din 2. Fracția 5 pe 10 se simplifică prin 5, sus rămâne 1, jos rămâne 2 și pentru că avem împărțire, putem să punem înmulțire și să inversăm fracția. 2 supra 1. B este egal cu 8 radical din 2 minus 6 supra radical din 2. Raționalizăm cu radical din 2. B este egal cu 8 radical din 2 minus 6 radical din 2 pe 2. Aici se simplifică. Rămâne 3. B este egal cu 5 radical din 2. Media geometrică a numerelor A și B se face calculând radical din A ori B, radical din 5, radical din 2 ori 5 radical din 2. 5 ori 5 e 25, radical din 2 ori radical din 2 este 2, 25 ori 2 este 50. Media geometrică este
5 radical din 2. La al treilea exercițiu avem mulțimea A și mulțimea B. La prima cerință va trebui să aflăm intervalul din mulțimea A. Rezolvăm condiția de la mulțimea A, minus 2, mai mic sau egal decât x plus 3 supra 5, mai mic decât 1. Înmulțim cu un 5 ca să nu mai avem fracție în mijloc. Minus 2 ori 5 e minus 10. Mai mic sau egal decât, aici rămâne doar x plus 3. Linia de fracție înseamnă împărțire. Practic aveam un împărțit la 5. Dacă am înmulțit cu 5 se anulează. Mai mic decât 5 ori 1 este 5. Cădem un 3. Minus 10 minus 3 este minus 13. Mai mic sau egal decât x. Mai mic decât 5 minus 3, care ne dă 2. Cum x-ul este un număr real, înseamnă că este un interval de la minus 13 până la 2. În minus 13 paranteză pătrată pentru că avem și cu egal, iar în 2 paranteză rotundă pentru că avem fără egal. Acesta este intervalul A. La a doua cerință trebuie să aflăm numărul de numere întregi care se află în mulțimea A intersectat cu B, dar haideți să aflăm și intervalul de la B. X minus 2 mai mic sau egal decât 2, mai mic sau egal decât x plus 3. Cădem un x, mare atenție, minus 2 mai mic sau egal decât 2 minus x, mai mic sau egal decât 3. Acum scădem și un 2, minus 2 e minus 4, mai mic sau egal decât, aici rămâne minus x, mai mic sau egal decât 3 minus 2 este 1, înmulțim cu un minus 1 ca să nu mai fie x-ul negativ. Când înmulțiți cu minus 1 se inversează și sensul, adică o să am 4 mai mare sau egal decât x și mai mare sau egal decât minus 1, ceea ce înseamnă că x aparține de la minus 1 până la 4. Acesta ar fi intervalul B, de la minus 1 până la 4. Iar intervalul A era mai sus, de la minus 13 până la 2. Va trebui să facem intersecția acestor două intervale. Intervalul A de la minus 13 până la 2, cu paranteză pătrată în 13 și paranteză rotundă în 2, iar intervalul B de la minus 1 până la 4, paranteze pătrate în ambele capete, din minus 1 din 4, vedem că zona comună ține de la minus 1 până la 2, A intersectat cu B, este intervalul de la minus 1, punem paranteză pătrată pentru că minus 1 e un element comun, e în ambele intervale, până la 2, în 2 avem paranteză rotundă pentru că 2 nu face parte din intervalul A. Aici, la intervalul A, în dreptul lui 2 avem paranteză rotundă. Nefăcând parte din intervalul A, nu face parte nici din rezultatul intersecției. Numerele întregi din acest interval sunt minus 1, 0 și 1. 3 numere întregi. Asta ne cerea problema. Să aflăm numărul de numere întregi din rezultatul intersecției. La problema 4 avem triunghiul dreptunghic în A, ABC, M e la mijlocul ipotenuzei BC, BD este bisectoare și este și perpendiculară pe AM. Dacă BD este bisectoarea unghiului ABC, în același timp BD este perpendiculară pe AM, înseamnă că triunghiul ABM este isoscel cu baza AM. În triunghiul isoscel se întâmplă treaba asta, ca bisectoarea să fie și perpendiculară pe bază, ceea ce face ca BA să fie congruent cu BM, adică tot o linie de congruență. La prima cerință va trebui să arătăm că triunghiul ABM este echilateral, deja am început această rezolvare. Cum AM este mediană, triunghiul ABC este dreptunghic, mediana este jumătate din ipotenuză, AM este BC pe 2, deci AM este și el congruent cu BM.
cum AM e congruent cu BM și BA e congruent cu BM, înseamnă că triunghiul ABM este echilateral. Exact ce dorea problema să arătăm. La a doua cerință, știind că AB este 3, va trebui să demonstrăm că perimetrul triunghiului CDB este mai mic decât 13. Dacă triunghiul ABM este echilateral, înseamnă că unghiul ABM are 60 de grade și jumătățile sale ABD și CBD au câte 30 de grade. Vom face întâi o tangentă de 60 de grade, tangenta unghiului din B, ABC, cateta opusă, AC, supra ipotenuza AB. Tangenta de 60 de grade este egală cu radical din 3. AC-ul nu îl știm, AB-ul putem să-l aflăm. AC-ul va fi 3 radical din 3 cm. Tot segmentul AC este 3 radical din 3. Putem să aflăm și BC-ul, dacă facem un sinus de 60 de grade, sinusul unghiului ABC e cateta opusă AC supra ipotenuza BC, sinus de 60 de grade este radical din 3 pe 2, AC este 3 radical din 3, BC vrem să-l aflăm, proprietatea unei proporții înmulțit pe diagonală, BC ori radical din 3 este 2 ori 3 radical din 3, 6 radical din 3, împărțim cu radical din 3, BC este 6 cm. Ne mutăm în triunghiul ABD, unde cunoaștem unghiul de 30 de grade din B, aici aveam 30 de grade pentru că e o bisectoare. Facem cosinus de acest unghi, cosinusul unghiului ABD, cateta alăturată, AB pe care o știm, supra ipotenuza BD pe care vrem să o aflăm. Cosinus de 30 de grade este radical din 3 pe 2, AB e 3, BD vrem să aflăm, BD ori radical din 3 este egal cu 6, BD 6 pe radical din 3, raționalizăm cu radical din 3, 6 radical din 3 pe 3, 2 radical din 3 este BDU. AD va fi din teorema unghiului de 30 de grade în același triunghi, jumătate din ipotenuză. DB pe 2, AD va fi 2 radical din 3 pe 2, AD va fi radical din 3 cm, CD este tot segmentul AC minus segmentul AD, cât este 3 radical din 3 minus radical din 3, cât este 2 radical din 3 cm. Și acum avem tot ce ne trebuie ca să facem perimetru. Perimetrul triunghiului CDB este CD plus DB plus BC, 2 radical din 3 plus 2 radical din 3 plus 6, 4 radical din 3 plus 6 cm. Acest perimetru va trebui să îl arătăm mai mic decât 13. Comparăm 4 radical din 3 plus 6 să fie mai mic decât 13, vedem 6, 4 radical din 3 să fie mai mic decât 7, introducem factorii sub radical, 4 la a doua e 16 ori 3, 48, mai mic decât 7 este radical din 49. Avem concluzia. Perimetrul triunghiului CDB mai mic decât 13 cm. La problema 5 avem un pătrat cu latura radical din 3, un triunghi echilateral CFB în interiorul pătratului și un triunghi echilateral CDE în exteriorul pătratului. Punctele F, C și P sunt coliniare în această ordine, P fiind 1 cm. La prima cerință va trebui să arătăm că unghiul FEC are 45 de grade. Cum DCB are 90 de grade și unghiul FCB are 60 de grade, fiind unghi al triunghiului echilateral, înseamnă că unghiul FCD are 90 minus 60, adică
30 de grade. Uitați-l aici, îl punem cu mov. 30 de grade. Lângă el, ECD are 60. Unghi de triunghi echilateral. Ceea ce înseamnă că unghiul ECF, care este egal cu unghiul ECD plus unghiul PCD, va fi 60 plus 30, adică 90 de grade. CE este egal cu CF, ambele sunt radicali din 3. Triunghiul ECF este dreptunghic, tocmai ce am aflat unghiul de 90. Dacă e dreptunghic isoscel, care are două laturi egale, are și două unghiuri egale. FEC va avea 45 de grade. În triunghiul dreptunghic isoscel, întotdeauna sunt două unghiuri de 45 de grade. La a doua cerință va trebui să demonstrăm că BFEP este un paralelogram, unim și B cu P, ca să vedem tot patrulaterul. Pentru început vom afla unghiul FB. FB este FK, 45 pe care tocmai l-am aflat, plus KFB. KFB are 60, este unghi al triunghiului echilateral. Deci unghiul FB are 45 de grade plus 60 de grade, adică are 105 grade. Ne mutăm în triunghiul EPC, este dreptunghic, uitați unghi de 90, pus cu verde aici, facem o cotangentă de unghi PEC. Cotangenta unghiului PEC. Cateta alăturată, unghiul PEC, uitați, l-am pus cu mov aici. Cateta alăturată, EC supra cateta opusă CP. Cotangenta unghiului PEC este radical din 3 pe 1, adică este radical din 3. Cotangenta unghiului de 30 de grade face radical din 3. Asta înseamnă că unghiul PEC are 30 de grade. Punem pe desen 30 de grade. Tot unghiul FEP este egal cu FEC plus QEP. Tot unghiul FEP este 45 plus 30. Deci unghiul FEP este 75 de grade. Și acum uitați situații. Ne uităm la dreptele FB și EP și luăm ca secantă FE-ul. FE secantă pentru FB și EP. Avem unghiurile interne pe aceeași parte a secantei, B, F, E și F, E, P, a căror sumă este 105 plus 75 de grade, 180 de grade. Dacă unghiurile interne pe aceeași parte a secantei au suma 180 de grade, adică sunt suplementare, înseamnă că dreptele BF și EP sunt paralele. Pentru a arăta că nu este paralelogram, adică este trapez, trebuie să arătăm că acestea nu sunt egale. Trapezul are laturi opuse paralele, dar necongruente. Cum facem asta? Îl calculăm pe EP. Putem să facem sinus de 30 de grade. Sinusul unghiului QEP, cateta opusă 1 supra ipotenuza PE pe care vrem să o aflăm. Sinus de 30 de grade e 1 pe 2, egal cu 1 supra PE, deci PE-ul este 2 cm. Și vedem că e diferit de FB. Cum BF e paralel cu EP, dar BF nu este egal cu EP, am obținut trapezul. BFEP este trapez. Întotdeauna când demonstrați un trapez, după ce ați găsit perechea de laturi paralele, trebuie să dovediți și că nu sunt egale. La problema 6, Darius împachetează un cadou într-o cutie
de forma unei piramide patrulatere SABCD, muchia laterală SA și toate muchiile laterale sunt 10 radical din 3, AB-ul este 20, M este mijlocul lui BC, deci avem 10 și 10, arată că area uneia dintre fețele laterale a cutiei este 100 radical din 2, triunghiul SBC este isoscel, mijlocul lui BC, în triunghiul isoscel, mediana ajunge și perpendicular, SM perpendicular pe BC, facem teorema lui Pitagora ca să o putem afla, în triunghiul SMC, SM la a doua, plus MK la a doua este TK la a doua, SM la a doua plus 10 la a doua este 10 radical din 3, totul la a doua, SM la a doua plus 100 egal cu, aici se ridică fiecare, 10 la a doua e 100, radical din 3 la a doua e 3, 300, SM la a doua este 200, SM este radical din 200, SM este 10 radical din 2 cm. Și acum putem să aflăm aria lui SBC, aria unei fețe laterale, cu bază ori înălțime pe 2, BC ori SM pe 2, 20 ori 10 radical din 2 pe 2, o simplificare, 2 cu 20 rămâne 10, 10 ori 10, 100 radical din 2 cm pătrați, exact ce voia problema să arătăm. La a doua cerință, ni se cere să calculăm unghiul dintre SM și AC. Mai punem un punct la mijlocul lui AB, N mijlocul lui AB, ceea ce înseamnă că MN va fi linie mijlocie a triunghiului ABC. Asta înseamnă că MN este paralelă cu AC. Dacă MN e paralelă cu AC, înseamnă că unghiul dintre SM și AC devine unghiul dintre SM și MN, adică este unghiul SMN. Pe acesta va trebui să-l aflăm noi. SN este și el o înălțime a unei fețe laterale, adică este o altă apotema a piramidei, deci va fi egal cu SM, va fi tot 10 radical din 2 cm. MN este jumătate din AC, iar AC este diagonala pătratului, se calculează cu formula latură radical din 2. Asta înseamnă că MN va fi 20 radical din 2 pe 2, MN va fi tot 10 radical din 2 cm. Cum SN este egal cu SM egal cu MN, înseamnă că triunghiul SMN este echilateral. Asta înseamnă că unghiul SMN pe care îl cere problema va avea 60 de grade. Dacă te-a ajutat acest video și ai înțeles explicațiile, trimite-l și colegilor de clasă ca să învețe și ei. Pe curând!